Și acum facem un video. Făcut. Am lag. Filmăm? Cred că filmăm, că nu mi arată. Așa, și de jucam la de bal, iarăși partea câteva, am făcut 150 de 1 și 1000, da, 1000. Deștept, om. Știi cum e ăla? Cum face 1 plus 1? Tu zici 3. E, mă, săturatul. Uite. Vezi fraierul. Mare ca ultimul terminal și el tot îmi dă. Da, mod al doilea terminat. Bă, cum am dit lag-ul? Am lag, omule. Cum, omule, am lag? Am dit lag-ul, de ce? Bă, da, cred că au hack-uri. Sau ce trecut? Scuzați-mă pentru limbaj. N-am vrut să zic așa ceva. Da, ăsta e genul de cufăr. E cel mai șmecher cufăr. Îl iei odată. Mi se pare că l-am luat odată. Și a doua oară nu ți-l mai dă. Și... uite-i, bă, uite-i cum a venit. Se-i stresat, băi. Știe șeful. Noi dăm aici, în continuu, să creadă că noi suntem mai șmecheri decât ei, cap de nucă. Bă, dar ce-aș vrea sabia aia. Nu zic că iar așa. Bă, dar de ce fac eu poze? Vă dă toate abilitățile. În primul rând le am pe aproape pe toate. Mai trebuie ăsta și acum sunt bani. Am decente explozii, o echipez doar pe asta. Nu mă întrebați. Astea le face și voi într-o zi. Cred că le-ați făcut pe toate. Astea nu am reușit pe toate. Asta am luat voice-over. Nu știu cum am luat-o, dar nici n-am vrut să iau. Asta care am primit-o. Așa. În primul rând, eu folosesc telekinetis. Am mai luat ceva. Tot 5 cam a costat. Bă, cât? Bă, mai puțin, omule. Omul meu are... Bă. Uite, fratele meu. Are acesta. Și-a luat. Am auzit? Continuu termic. Așa, poate Dan de cel mai prost de acum. De blădă. Cum sunt copii? Sunt unii copii foarte cu hack-uri. Mamă, te enervează. Până la urmă, bă, vii cu hack-uri de unde n-ai? Sunt copiii ăia terminați. Sunt copiii ăia ca să se apropie. Copii cu HP mod. Nimă!
Așa se face uinul. Cred că am dat și de... Sunt răcit. Sunt cam răcit. Am răcit. O dau. Ce bine! Că la dacă te prinde, la aia dacă te... Cum? Cum? Nici nu eram lângă ei! Au venit în fața mea. Deschidem cufărul de doi. Aceea sabie îmi pică. Mi-a luat în dinte. Noi ce facem filmă? Da. Așa. Ultimii copii. Da, o să postăm și cu alte jocuri. Nu mă întrebați, că nici n-am VIP. Odată. Bine, vă zic. Într-o zi, oamenii mei, din greșeală, de-a băga la toți VIP. VIP, la toți. Am avut asta, explozia cu VIP. Asta, VIP, de la băga random, de la băga gratis. Eventul, nu mai știu ce event a fost și gata, de la băga gratis. Și eu le-am avut post. Mai am stăți. Acum nu pot că sunt aici. Stau. Bine, știu, am fost copilul cu Happy Mod. Nu zic. Bă. I-a dat-o. Mă. Șmechera. Bă, doar ăsta. Cât a dat ăla? Copii cu frez. Oamenii mei înțeleg. Vrei să te dai mare în gură, dar n-ai cu ce. Nimă. Și după telefon. Bă, cum? Bă, după telefon să-l omor eu pe ăla, după calculator. Sau după laptop. Oamenii mei se joacă după televizor. Eu după telefon, eu sunt mai șmecher. Cum te poți juca după televizor? Nu știu, dar te poți juca și după. Dracu, cum ați să moară? GG, bre. E bine asta cu frez, că o pot sparge. Nu e așa bun, copii cu frez. 3 tipuri de jucători. 3 tipuri de jucători. Hack, Happy Mod. Happy Mod? Copii cu frez. Copii care mor instant. Nubi. Se preface că e noob, dar îți dă una. Sunt 4, nu? Bă! Ce-a...
Wow! Ce Mamă! Copilul cu o țavă. Vadă copilul cu o travă. Ăsta e cu o travă. Ăsta e, dacă vrei să vi luați. Dar nu știu că au ăștia au altă abilitate, dar nu înțeleg cum naibii își pun altă abilitate. Nu înțeleg, dau așa. Cum ar fi să... Nu, telekinetism. Viața mea telekinetism. Dacă vreți, mă joc și cu abonații. Cred că la același copil. Cum era să moare? Nu mor. Dar mi-e frică. Rafael a zis să nu apeși de 2 ori pe laptop, pe calculator ăsta. Telefonul n-are niciun sens. Păi ăla poți să stai direct. Știi cum? Acolo e mai ușor, de asta e mai greu de manevră. Da. Da. Că plecă la vânătoare. Nii! Bro, a fost lângă mine. Era mai departe de mine, n-avea cum să-mi ia. Costa! Stai, mă, năibii. Sunt eu răcit. Poate îi dau eu una în gură, ăla mă duc acasă la el. Bă, dacă ești român, vin eu la tine acasă, te bat. Eu. Ăla zice, eu să zice el ceva. Wow, e revendică cufăr. Nii, mă, că cred că e datul la 1. Bă, ăla nu știe cum să joacă cu... Nu știe. E cel mai easy cu ăla. Ăla m-a ajutat pe mine foarte multe în runde. Multe. Cam 100 și ceva de runde. Nu știi cât... S-a teleportat la om. Bă, cred că a devenit cel mai proste. Hai bă, pe pro server. Cum ar fi? Dați că mi-e somn. Cum ar fi să câștig pe pro server? Mamă, legendary. Stați, o țără la până mi se mișcă și mie mai bine, zici că se unge caracter. Oh! Bă! Femeia mea, dacă cred că are hack.
I-a venit la spate. I-a venit la... Știi cum îți iei palmă la spate? Cred că așa i-a venit. Dar mingea aia n-are niciun stil. Și dacă vine foarte încet, era un bug. Cea mai șmecheră care era înainte, asta e cu Infinity. Este rigoi. Hai, bă, l-ai intră pe Pro Server. Bă, dar e Pro Server măcar ăsta. Da. Schimbă tractoria. Tractorul? Oh! Freddy was bit. How. Wow, o maimuță. Cred că o să mergem și la event. Dar nu știu dacă tot astăzi, în video. Săbii multe, dar degeaba. Bă, de ce îmi zice că deja l-am cumpărat? Bun. Ăsta te costă bani reali. Contează și omul dacă vrea bani reali. Bă, și Robux, nu știu dacă sunt mai buni Robux. Dacă 800 de Robux, 50 de lei în bani. Tu dai 35 de lei pe căcădezele astea. De ce tu nu ți... De ce mai bine nu pui 800 de Robux la ceva? Nu știu, 800 de Robux, 1000 de nu știu, mulți bani. Așa. Tu îți faci banii dacă sunt atât de mulți oamenii se joacă. Și... N-ai, mă, cum, n-ai. Pe Pro Server n-ai, cum. Te omoară direct. Vin. Am intrat la ranks. Nu intrați niciodată la rank. Eu am lag. Nu știu. E tare rankul doar dacă te joci cu prieteni. S-a spart ceva. Dați-mi de rezolv. Gata, e rezolvat. Bă, a greșit skin-ul zâna. Hai, bă, ține de mă dubuc și atâția pentru omul ăla. Uite-mă. Bă! Mi se pare că dacă dai de 2 și mai pui și un frez, îngheață mingea și merge normal. Hai, bă, mergea normal. Oamenii mei vrea să facă turucul, să meargă așa cu mingea. Aia se numește Infinity, zânul meu. Ei, să mergi. Știi, se dă mare. Dar măcar la pistoale.
și li la la la. Dă-i prea târziu. Sau prea devreme. Am venit să vă arăt. Am dat aici. Am cumpărat ăsta. Și vă arăt ce mi-a picat. Bătaie de joc. În primul rând l-am de mult timp. E în inventar neșfolosit. Ăsta mi-a picat. Bă, de acestul ăsta trebuia ori să fie doar numai legendarii și mythical. Bine, legendarii. Atunci, dacă mi iau că mai bine nu mai... Când o să mai bag Robux, nu dau eu 100 de Robux pentru fraieria asta. Eu măcar a fost update-ul de Crăciun, m-a salvat. Și asta 100 de Robux. Bă, da, am cumpărat gestul ăsta, unde naibii îl dau? Că eu nici nu știu pe unde îl dau. Vă le cu și asta. Nice. Bă, am o întrebare la toți. Ce fac eu cu un Robux? Dacă îmi spuneți în comentarii, primiți nimic, da. Ce folos? Ce să fac cu un Robux? Așa, am revenit. Dacă îmi ziceți voi ce să fac cu un Robux, primiți nimic, da. E normal să nu primiți nimic, da. Primiți o ciocolată, Milka. Cadou. Ideea nu primi, da. Am mâncat-o, e dezolvabil. Am eu o întrebare. Pe simulator, intrăm acum pe el să vă arăt ceva. Că vă dau niște peturi dacă n-aveți. Stați că mi-am dat liber.
Cine vrea pete? Cam 63 de pete. Da. Acum doar vă arăt că e da după Vlad. Pentru Vlad de bal. Videoclipul. Și mă început acum că n-am timp. Acolo te duci la plața. Motor, te duci, bă! Nu de mai jucăm. Că e motor de duci, bă. Așa mi-a zis prietenul. Motor de duci, bă. La telefonul meu e Samsung A14, el are pe mini. E Samsung A14 și ăla l-are pe mini telefonul. Nu se aude. Al meu e motor de râșbi. Știi cum e. Când ai motorul de râșbi, bă, pe el. O gândire. Bine, pași astăzi. Mâine de regăsim cu alt video.